Salut și bine v-am regăsit! Astăzi am făcut și eu înaintea un BMW și da, scrieți în comentarii dacă este Chrome. Astăzi o să joc niște car parking, o să vă arăt niște mașini șmechere, cum să le fac eu și o să vă arăt cum să faceți și o sistemă de BMW. Să-i dăm pe drum drept, să-l program. Deci mergeți aici la... O să vă arăt unde e drumul. Mergeți aici, tot în continuu în față, până aici. Și apoi luați stânga. Și pe aici o să fie o curbă. V-am arătat în clipul celălalt. 300 la oră. Curba... Mamă, la lapă sus. Să dăm viteză înapoi. Mamă, dacă m-am vărtit ăla. Sunt aici cu suroarea mea mică. Să nu plângă, căci apoi... Știți voi ce trebuie să fac. Pauză clipului și să opresc. Deci, da. O să vă arăt cum să faceți sistema de BMW. Deci, prima dată alegeți orice mașină vreți voi. Stați puțin, revin. Deci, da, am revenit. O să aleg BMW-ul, numărul 81. Mergem la Car Upgrade, exterior. Dădem la vinelul ăsta cu scris. Și apoi apăsăm astea aici. Și apoi mergem la numărul 1 din 2. 2 în 1. Și apoi apăsăm pe acesta. Pe acesta. Și facem odată acesta, cel colorat, nu cel gol. Și apoi punem. Eu prefer să fie albastră mașina. Să se vadă sistema. Punem unul așa. Și apoi încă unul. Să încercăm să facem exact la fel. Stați puțin că plânge sora mea. Așa. Și apoi facem vinelul ăsta cu cerc negru. Facem așa. Să se prindă tot. Și da, dacă vreți, puteți să scrieți aici BMW. Și da, asta a fost tutorialul. Și o să vă arăt cum să faceți un semn de IAM. Deci apăsați pe ăsta de $500. Îl băgați, îl fixați așa. Băgați un albastru deschis. Apoi un albastru închis. Și apoi un roșu. Și eu o să scriu IAM. Să fac mai mare. Așa. Da. Bă, dar ce am făcut? IAM, facem din nou.
Și da, ăsta a fost clipul. Dacă v-a plăcut, să dați un like și subscribe. Pa!